treabă. Pe cine vrei să cunoști? Da. A fost așa bine cum am plimbat cu mașina. Nu, dar eu mă așteptam ca el să fi înțeles ce am zis. Dar el acolo a început iară. Că mă pierd în ochii tăi, în privirea ta și că Zicea mie. m-aș plimba cu tine pe mare, nu știu, și să te sărut și... Da, Cu știi? tine aș fugi Eu prin când am lume. auzit astea, adică eu mă gândeam, cum înțeles că nu și nu. Ei, da, se pare că nu. Îi povestește, nu știu ce. Ana, mă dau cu capul de perete! Creci. Ha? N-am înțeles. Deci, mâncarea nașpa, drumul frumos. Nu a fost nașpa mâncarea, dar nu puteam eu să mănânc, știi? De nu ce? era- Nu știu. Mă, eu băgat Nu și că n-a buzunar. fost nașpa. Că ce am gustat mi-a plăcut, dar după cine nu mai e nimic. Ce motivă? Serios, fără mișto. Bine. Hai, Valentin, citează. Tu nu mai voi spune întrebări, că Nici Păi, reporter. Ce sunt? Nici reporter. tu ești fotograful de poze, fotografiile nu vorbesc, fotografiile nu vorbesc. Taci. Mi-am pun două întrebări mâine material. Adică... Și că e căsătorit, nu? Cum? Ai, domne, încetează, ești culmea.